Social media. Trezirea. O cărămidă atârnată de cap. Obsesia față de Facebook îți întoarce stomacul pe dos până te dor ochii. Cafeaua s-a terminat și a întârziat când America, când Coca-Cola, când facturi neplătite, când cărți necitite, când sticle de șampon goale, când urme de noroi pe parchetul laminat cumpărat la reducere. Taie-ți unghiile pe balcon. Fă-ți un tatuaj cu cea mai indecentă fantezie. Radă-te în cap, șterge-ți contul de Facebook și Tinder, întinde-ți mâinile pe pereți, aruncă-te în oala fierbinte de afară, respiră. Procente mari. Aerul dintre cerceaf și pătură. Legendele urbane spun că există picioare care ies de sub pătură mai timide, mai explozive. Se retrag cu minți ca să-și continue somnul. Până acum n-a fost identificat un profil comun, o particularitate care să le dea de gol. Și nimeni nu știe nimic. Pătura moale dată brusc la o parte, camera aruncată în mijlocul unui concert, euforia libertății eliberează procente mari din creierul roz. Picioare mici părăsesc patul. Se nasc alte picioare. Aici avem o vamă. Tragi mirosul de benzină. Pielea proaspăt spălată e pătrunsă de tapiseria asta transpirată. Ai luat-o de la Second acum 10 ani și nimeni nu spune dinainte că are 10 proprietari exact înainte de primii 5. Simți pofta de foițe arse din privirea tipei de la rovinetă. Vezi burțile date afară, maieurile albe cu pete. E ceva comun în petele astea. Vezi una pe fruntea ta, în fiecare dimineață te îmbraci în uniforma bine călcată, te dai cu parfum. Cine, Doamne, iartă-mă, se uită noaptea la geamul tău? Aici avem o vamă. Ție, ce păsări îți cântă? Aceste nopți mici. Ceasul își setează singur alarma. Îți place să te trezească un ciripit criptonic. Păsări cu aripi metalice se nasc în jungla orașului și, oricât ar încerca, nu pot să se despartă de geamurile în care se trântesc în fiecare dimineață. Cafeaua vărsată peste microunde. Țărâitul blenderului, urletul dobitocului cu o bere la chil. Dumnezeule de undeva, spune-mi, ție ce păsăreți cântă?